bine pe șosele, doar ultimele modele, Lamborghini, Rolls-Royce și BMW, ca așa stau valorile. Și finețe și valoare. Ia uitați-vă aici la bărbatul cu lipici. Eu de câte ori trec pe lângă voi, toți trageți cu ochiul înapoi. De aia pe roșu ca să vă blocați, ca să nu mă deocheați. Numele meu, numele meu, ca un diamant va străluci mereu. Și voi, și voi, și voi, și